Salutare prieteni! Astăzi înlocuim unitatea radio originală cu o unitate Android. Pentru a înlocui CD player-ul original este necesar să demontăm toată această parte din bord. Există un tutorial despre acest lucru, se poate vedea în cardul de mai sus. După ce am desfăcut toate plasticele, scoatem radio original și mufele, bineînțeles. Și mufa de antenă. Înainte de a instala unitatea în locașul ei, trebuie să scoatem aceste două șuruburi ce fixează CD player-ul. Pentru a intra unitatea cu Android în locaș aici, trebuie să decupăm acest plastic ce desparte cele două locașuri. Pentru acest lucru folosim un cutter, decupând de aici și de aici. După ce am tăiat acea tijă despărțitoare, încercăm să băgăm de probă unitatea, să vedem cum intră. Da, se pare că mai avem niște plastice care ne blochează intrarea completă. Așadar trebuie să tăiem, să decupăm și plasticele de aici și de aici. Ce trece prin el. Încercăm din nou să vedem dacă intră. Intră, dar cred că mai trebuie să mai tăiem. Pentru a intra radioul cât mai bine este necesar să decupăm aceste două piciorușe de fixare sau putem face două decupaje în șasiul metalic al unității multimedia. Eu am ales să fac aceste decupaje în șasiu deoarece picioarele respective pot adăuga un spor de rezistență, o fixare mai bună. Urmează să montăm antena GPS împreună cu microfonul. Acesta vreau să-l aduc prin stâlp și antena să o montez undeva aici, iar microfonul aici deja am lipit suportul pentru acesta. Și aceste lucruri trebuie să le facem înainte de a monta unitatea, deoarece nu putem după aceea să mai tragem cablurile. Scoatem ornamentul stâlpului trăgând de aici înspre
așa și îl scoatem ușor de jos. Pregătim antena GPS. Introducem antena GPS în locașul unde va fi fixată. De asemenea, mascăm cablul prin tapiserie. Și îl introducem în clemele speciale pentru cablu. Acum pregătim microfonul. La fel introducem în același suport pentru cabluri și îl lăsăm puțin în exterior. Folosim o șurubelniță pentru a fixa clemele de la cabluri. Trebuie să scoatem capacul de la cutia de siguranță, capacul de sub volan și acest capac din lateralul bordului. Tragem de ele pentru că ies destul de ușor. Și acest capac din lateralul bordului. Introducem pe rând cablul de antenă pe aici și îl preluăm prin partea de jos. De asemenea, cablul de la microfon. Trecem mai departe cu acestea. Mergând spre unitatea radio. La fel și cablul de antenă. Acum punem la loc ornamentul stâlpului. Cu grijă să fixăm și cablurile totodată. Fixăm și microfonul în suport. Scoatem cablurile de antenă în zona locașului pentru radio. Și cablul microfonului. Prin același locaș introducem și difuzorul de la CAN BUS și îl vom fixa în bord. După ce am fixat toate cablurile, montăm la loc aceste ornamente din plastic. Ornamentul de sub volan. Și capacul cutiei de siguranță.
și cu ajutorul unei monede blocăm. Montăm la loc panoul butonului de avarii și îl introducem în locaș. Pregătim cablul, mufa principală de conectare la radio. Am fixat-o pe aceasta. Aici conectăm cablul difuzorului CAN bus. L-am conectat. Voi încerca acum să fixez unitatea CAN bus. Și aceste cabluri care sunt foarte groase, conectăm și adaptorul de antenă pe antena originală. Introducem cablul USB în torpedou. Avem acolo o gaură. Iată aici. Conectăm mufa de antenă GPS în locașul dedicat. Apoi conectăm USB-ul. Cele două mufe de alimentare și ieșire sunet. Antena pentru radio FM și microfonul. Iată că am făcut toate conexiunile aici. Nu voi conecta această mufă deoarece nu am nevoie de ea deocamdată, pentru că nu am cameră de mers înapoi. După ce am conectat toate cablurile, urmează să le introducem în locaș, dar mai întâi vom face o probă. Punem contactul. Și iată că pornește. Sistemul nostru cel nou cu Android 8.0. Iată și interfața. Aici avem setări de fader, dar vreau să intru în meniul de setări. Setări. About Machine. Iată, avem confirmarea că avem o versiune de Android 8.0. Modelul acestuia. CPU octa-core, memorie RAM 3891 de MB, aproximativ 4 GB. E bine, urmează să-l fixăm în locașul lui. Fixăm în aceste cleme suportul. Iată că s-a fixat. Acum fixăm rama de la comenzile de climatizare, rama panoului de la climatizare.
și punem cele două șuruburi de prindere. Și iată că avem un sistem Android nou, foarte frumos. Cum spuneam, cu Android Top 0, 4 GB memorie de RAM și 32 GB memorie internă. Din 32 de GB avem 6,54 GB deja utilizați. Probabil de sistemul de operare și alte fișiere. Facem un test, conectăm un stick la cablul USB să vedem cum funcționează. Iată, deja recunoaște USB-ul. Și avem un clip. Video disabled for safety. Când conducem nu putem folosi funcția video, dar aceasta poate fi dezactivată din setări. Voi încerca să văd unde anume. Iată. Încercăm din nou să vedem dacă unitatea are o luminositate, un display foarte bun, un display luminos, ceea ce ne ajută în zilele cu mult soare, deoarece vom vedea fără nicio problemă informațiile de pe aceasta. O altă funcție ce mi-o doream foarte mult este compatibilitatea cu sistemul CAN bus al mașinii. Iată, ni se afișează inclusiv comenzile de la climatizare, comenzile de pe volan rămân active. Și un alt lucru ce mă încântă este faptul că mesajele de informare vor fi afișate, inclusiv mesajele de ușă deschisă și afișajul computerului de bord. De reținut și faptul că putem seta ceasuri și diferite funcții ale computerului de bord, tot cu ajutorul interfeței CAN bus. Iată. Și cum spuneam, putem regla ceasul, data și așa mai departe. Așadar, am reușit să instalez această unitate după ce am făcut câteva modificări aici în rama de fixare. Sunt foarte bucuros că totul a decurs, să zicem, bine. Urmează să revin cu un review după câteva zile de utilizare. Nu uitați să dați like și subscribe canalului meu.